Azi am cu un nou videoclip și în acest videoclip o să vă arăt ce mi-am luat eu din Jumbo. Mi-am luat acest tomberon care l-am pus pe masă, adică pe birou. Mi se pare foarte frumos. Este mov și îmi place. Mi-am luat o pudră pentru că vreau și o pudră. O oglindă, este așa cu o steluță și cu petricele pe ea. Un portfar din acesta transparent micuț. Mai am un portfar din acesta mare, tot transparent. O ștampilă cu o pisicuță, o ștampilă cu un plic și scrie ceva. O ștampilă cu un soare și scrie super pe ea. Mi-am luat și un gumă de asta de șters în formă de ruj. Mi s-a părut tare și am luat-o. Un întorcător de gene am văzut și chiar îmi place cum ondulează. Mi-am luat un ruj care eu mi-am făcut un swatch pentru că nu știu să văd cum este. Ok, acesta este swatch-ul. Mi-am luat un top de ochelari pentru că n-am și am vrut. O chestie de asta, suport de rujuri, de chestii de astea. Un gel de mâini foarte tare. Miroase și nu știu dacă știți guma aia Huba Buba, miroase la fel, deci îmi place foarte mult cum miroase guma Huba Buba și o să o las așa și o să pun pe birou și o să pun și o rujuri. Ondulatorul cred că o să stea așa aici, deci genial. După mi-am luat niște sticăre cu Londra, așa pentru că mi s-a părut drăguț. E cu Londra, steagul Americii, mai multe aici. Ok, sper să se vadă. După unele cu Paris, pentru că mi-a plăcut foarte mult astea și le-am luat. Și unele cu emoji. M-am luat un beauty blender. Și este roz pentru că alte culori nu există. Chestii de asta care o arunci și vine după tine, adică vine după tine, o arunci foarte tare. Niște șlapi, sunt așa cu model foarte frumos. Brățară de asta care face așa și se pune după mâna ta. Am două în set, e una așa și una așa, sunt ambele foarte frumoase. O chestie de asta așa de făcut înghețată. Un nufăr. Mi-am luat un dulăpior de ăsta așa să-mi pun eu rujuri, toate de-astea. Și mi-am luat o, nu știu, o minge așa foarte moale. Este tot cu un emoji foarte frumos. Și cam atâta mi-am luat. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și v-am pupat. Pa, pa!